Hei, salut toată lumea și bine v-am regăsit la un nou joculeț pe canal, se numește Tomb Raider. Și mi-am făcut un nou canal de YouTube, se numește Columbus, deja știți. În fine, dăm aici pe continue. Dăm aici pe 2. Primul este deja făcut de mine, care e deja 23% complet. O să dăm pe a doua, care este la 0. Easy, așa. Acum o să vedem povestea. Și cu fata asta să jucăm noi. Oh my god. Dar totuși tot scapă. Și aici a leșinat. Și aici nu știu cine a salvat-o, cred. Ba, așa s-a văzut. Și aici Astrid a apucat-o și a dat drumul. I-a dat drumul, că n-a putut să o țină, că era alunecos. Mamă! Și aici sunt prietenii noi, prietenii ei, pardon. A luat-o cineva. Și ăsta a fost intro-ul. De-abia aștept să joc. Ma. A, da, știu aici. Aici s-a trezit. What? Încă n-am început. Acum am început. Uitați-o. Cu fata asta o să jucăm noi. Aici trebuie să mă bălegăn. Uitați, vedeți? Trebuie să ia sacul la foc și după aceea să dau eu în el ca să iau și-o foc ca să scap. Dar nu vă mai zic ca să vedeți. Oh my god. Și acum vedem.
Ah, gata. Știu. Am și uitat ce trebuie să fac. De aici trebuie să mă duc așa. Am luat puțin, așa, am luat foc. Perfect. Nu. Oh. Vă dați seama să vă intre chestia aia în burtă? Ma. E. Trebuie să apăs E. Haide mă, scoate-l. O înțeleg că o doare. Mamă, Doamne! Gata, am scos în sfârșit. Oh my god. Se pare că a căzut. Și de aici mi se pare că luăm noi foc. Aba nu, barul nu acum. Ia uitați-vă cum stă ăla. Trebuie să o iau pe aici. Aha. Trebuie să iau foc. Stați puțin. Și am revenit. Așa. Am avut puțină treabă. Acum trebuie să iau foc la asta. Mai avem puțin de filmat, dar n-are nimica. Mamă. Stați puțin. Am revenit. Am avut iarăși încă o dată o problemă. Aha, gata, știu. Trebuie să urc aici. Și să dau foc la asta. Și acum o să bubuie, cred. Sau nu? Mamă, v-am zis, o să bubuie. Mamă. Fugi. Haide mă repede că cad asta pe tine. Nu! Nu! Marș! Fugi! Așa, Lara! Așa, Lara! Bine, Lara! Așa! Mamă! Am revenit. Trebuie să merg, trebuie să merg. Haide. În fine, cam atât cu acest episod, sper să vă placă și nu uitați să vă abonați la mine și să apăsați un buton de like fix acolo la videoclipul ăsta pe care o să-l postez. Deci gata, baftă lume!